dracu. Da, da. Stai o secundă, mă, că te sun imediat. Hai sus. Te doare tare? Nu. Așa. Sunt ok, mersi. Da, da. Ți-a căzut asta, să știi. Aha, mersi mult. Plăcere. Da, e ok, e ok. A căzut pe aici. M-am dezechilibrat. Bate vântul rău. Da. Vrei să sunăm o salvare? Nu, nu, sunt ok, mersi. Sigur? Da, da. Da, da, că decât una folosesc, mersi. Mamă, ce... Nu puteam să mai mișc mâna. Oricum nu pot să o mișc, dar... Că m-a lovit un pic la gât. Mamă. Bate rău vântul ăsta. Te-ai că și cu puțină viteză, într-adevăr. Da, da, da. Păi tocmai accelerasem un pic. Dar bate vântul rău. Da, mă ia vântul. e foarte tare, să ai grijă că e și nu e suprafață, asta e foarte proastă. Oricum, abia stau în picioare și da, Bă, că te-ai lovit și nu m-am lovit. Dar încerc eu niște chestii. De fapt am AVC. Serios? Da. De-aia vorbești așa mai... Da, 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 am... Nu pot să vorbesc așa bine, abia a revenit un pic. Când s-a întâmplat? În 2020. Și încă se mai simte așa puțin. Da. Am recuperat ceva, dar nu foarte mult, da. Și... Ai că poți să recuperezi mai mult? Da, da. Super atunci. Dar eu nu prea stau cu minte. Am văzut. Băi, la urmă o viață ai, frate. Bă, frate, dacă nu am apucat să fac și eu nimic. Și te-ai gândit după ce s-a întâmplat AVC-ul, ai zis să ai experiențe? Nu, mă dăteam și înainte. Mă duceam cu bike-ul, cu placa, cu mai multe, știi, dar nu știu dacă